Ce este mierea? Mierea este aurul lichid al naturii. Din cele mai vechi timpuri, oamenii spuneau să curgă miere pentru tine, un vechi salut roman, un simbol al sănătății, al abundenței și al vieții bune. Dar mierea nu e numai un aliment dulce, este un miracol creat de albine din nectarul florilor și din darurile naturii. În fiecare picătură de miere se ascund peste 800 de enzime, vitamine, minerale esențiale și substanțe antibacteriene naturale. Mierea hrănește, energizează și protejează organismul. De aceea de mii de ani a fost folosită atât ca aliment cât și ca remediu natural. Dar pentru ca mierea să-și păstreze toate aceste beneficii, ea trebuie recoltată la momentul potrivit, păstrată corect, consumată cât mai natural. Respectă munca albinelor, alege miere autentică, pentru că în fiecare linguriță se află puterea naturii. Și nu uita, fiecare din cele 10 grame de miere reprezintă viața și munca unei albine. Sunt doctorul Andrițoiu Călin, apiterapeut, și vă invit să descoperiți cum produsele stupului și apiterapicele sprijină sănătatea. Dacă vrei să afli mai mult, intră pe site-ul nostru, Centru Medical de Apiterapie, apiterapie.ro, citește rubrica de biomedicină prin apiterapie sau programează o consultație pentru recomandări specifice. Dumneavoastră, ce produse apicole sau apiterapice consumați sau ați consumat?